Vorbesc Rudi Bășteanu, locuiesc în Ploiești și aș vrea ca vouă să vă anunț acesta. Este o mare decizie de a fi respectat sau nu de a fi respectat. Că văd că cam de obicei am rămas singur pe tot acest pământ și să lucrez cam atât am o familie de căjiți. Așa m-am muncit eu, mi-am rupt coastele la viața mea de atunci și normal, ce să cred. Păi normal, am chinuit o grămadă din viață. Dacă vreți să nu stați eu aici, mă duc eu acolo. Nu vă supăr. Nu vă supărați? Ok. Am plecat de aici. Salut, mă numesc Bogdan Atistu, locuiesc în... Nu știu dacă locuiesc în Arad sau Timișoara. Aș vrea să mai zic încă ceva. Mi-am făcut și eu exact ca la viață când eram și eu copil. Exact la fel, cum i-a zis și bunica meu. Da, deci, aveam eu dreptate, el era bun prieten. Și singurul frate pe care am avut este Rudi. Singurul meu frate. Și sorry copil de aur. Atâția prieteni am avut eu. Scuzați că cam pierd vocele o leacă să mai zic. Și da, tot leacă mai sunt eu la viață să mai fiu respectat și să fiu așa. Eu aș vrea să mă duc și eu leacă să beau o gură de apă cât mai pot. Cristiano, e rândul tău. Ce-ai zis? Rândul tău? Nu, rândul tău. Ok. Mă numesc Cristiana, locuiesc în... Unde locuiesc, bă? În Arad, în Frumușani sau în Clejani, că nu înțeleg. Mă numesc Cristiana, sunt o femeie venită la ăsta, la Gran Brădac și Busuc. Mă fac de ușiri la toată lumea și bineînțeles inclusiv lui Sorin copilul de aur, că e un fel de boschetar și frațul. De ce? Da, de ce? Că mă ceartă. Da, asta nu-i putea să vă certi. Iaca, crede că eu sunt nevasta lui. Dar poate aia altă amanta lui asta care e proastă și urâtă. Oricum, eu locuiesc în... Unde dracu locuiesc, doamne? Nu, de ce? Chiar gata, am săturat. Plec de aici. Mă duc să mă muiesc acum. Stai că vă rup eu coastele la toată lumea. Să vă fie rușine la toți. Mă numesc copilul de aur, locuiesc în Frumușani. Am fost sărac la viața mea odată cu frățiorul meu Adi de Adi și cu familia mea. Am plecat de acolo de acasă cu tatăl meu când el era plecat din țări străine sau nu știu pe unde era. Mama stătea cu noi acasă, eu aveam grijă de 7 frați. Da, băi, normal. Am plecat de acolo, m-am dus la nașul meu Dan Busuc, că acolo făceam niște exerciții de melodii. Acolo am câștigat în primul rând pe din toate Laura Vaz, după aceea pe ceilalți. Și bineînțeles pe 2008 am luat pe fratele meu ca să cânte și el, că și el a fost crescut. Și noi ne-am chinuit și ne-am tras de mici. Da, normal. Rudi și cu Bogdan și cu Cristiana i-am ales eu ca să aibă cu ce să respecte. Pe fratele meu l-am ales ca să nu fie un scandal cu ei. Sau cu, bineînțeles, cu Efes, cu Florin Salam, Viorel de la Constanța și cu Lele. Atâtea singuri 8 artiști. Fac cu plus înainte. Da, și din păcate, da, eu nu sunt nici păcat. În actorie eu am pe Margherita Nigrăjar ca pe soție. Dar pe soția mea adevărată este Alina, pe viața reală. Da, și ca să știți de la mine, eu nu mă mint. Vorbesc foarte serios. De ce mă numesc Vadim Alăutailor? M-a făcut Abusuc să fiu eu nașul pe 2021. Și uite, de aia m-am devenit Vadim Alăutailor. Da, și nu v-aș vrea să vă supăr eu, Olea, că să ca cu toții cât de astea. Da. Dar normal, pe Rudi și pe Bogdan sunt cei mai buni, dar pe Cristiana mă încerc foarte tare cu ea, că ea începe să facă scandal și mă cheamă boschetar de obicei. Dar de ce mă cheamă boschetar? Uite așa că mă face boschetar mereu. Tu nu mă fii rușine. Așa mă face mereu, boschetar. Să-i dă copilul de aur, un boschetar, stă pe stradă odată cu frațul și cu Lele și cu Viorel de la Constanța. 4 boschetari care nu și-au muncit la viața, nu și-au rupt coastele, dar eu nu au făcut o palmă în asta. Doar fac asta. Trebuie să mă calmez o leacă. Da video imediat în câteva secunde. Vin imediat, capiși? Capiși. Da, și vă mulțumim foarte mult că acesta este un anunț foarte important la acesta. La ora 14 va începe cu un episod de live de cu noi și va avea de câștigat o grămadă. S-o creasă măsa. S-o cred eu dacă fac asta. Nu mă duc de aici. Deci moct. Dar mai bine că sunt o femeie, una la mână și sunt sexy. Da, pe dracu ești. Pulă de simțită. Da, serios. Ia uite la muistul ăla cu voi mești. Figar băta, dracu, să te iei sorii de poschetarule. Dar boschetei băta, ca să știi la mine. Singura boschetară pe lumea asta ești tu, băta, tatu și familia ta. Ca să știi, eu nu-s boschet. Nici măcar n-am stat pe stradă să cerșesc.
hai una la mână că a fost sărac, dar asta nu înseamnă că eu sunt boschetat de bine. Vă bucur foarte mult, trebuie să mă calmez, că să o derogocesc pe asta din bătaie. Nu aș vrea să vă zic asta. Îmi pare rău, vă cer scuze.